Măta pute tare, are un miros de mento. A început să cadă blocul când și-o luat apartament. Țopul la dietă, o văzut că-i un butoi. Pe că ce-a început să mânce, era usturoi. Lumai că ta iară, eu veni vacanța. O zis și ea că ar vrea să vină în Franța. Va până și la știri mirosul ei a fost atins. Măcar am aflat cine a fost în Paris. Măta când merge pe jos, lasă scrum. Pe lângă mirosul ei tutunui parfum. Măta pute până lasă tot molul gol. Pute atât de tare de vă zice și Paul. Măta pute și nu pute bine, mă doare nasul când trec pe lângă tine. Măta pute și pute din plin, nu trec pe lângă ea că simt că leșin. Dau cu versul, zici că scloanțe, ies din măta diferite nonțe. Am dat cu pistolul și n-a ieșit bine. Acum ca măta nu mai mirose nimeni. Măta miroase țeavă de eșapament. Când se apropie dau cu capul de ciment eu. Măta pute, nici nu știu cum să o descriu. Pute mai rău decât un cadavru în sicriu. Măta pute, până la mașina de spălat. Când am trecut pe lângă ea era să fac infar. Mirosul ei este mult prea palpitant. Hai mai rapid că miroase a căcat. Măta pute, pute ca un transpirat. Pute, zici că tocmai s-a dus și s-a căcat. Poți mirosi și tu nu fi handicapat. Măta pute atât de tare încât piesa s-a terminat.